Ce s-a întâmplat cu Jack? A rămas fără energie, a căzut și a făcut bau. Cine trebuie nou acum? Bă, nici mă împinge ușa. Așa. Bă, Jean, așa mare parte, cred că l-ați cam văzut. E echipa cu de toate. Am terminat reactorul. Dar vedeți că deja s-a mai consumat din ele, plus că am mai pus eu și la Jack. Asta oricum e, cred că e a doua tură de uraniu. Am jucat nu extraordinar de mult, dar am jucat destul de mult offline, pentru că Jean a fost făcut în totalitate pe offline. Bun, voi ați venit aici ca să vă arăt unde am săpat eu cu Jack. Aici, urma lui Jack. Bine, urmele lui Jack am fost de mai multe ori. Pentru că am un pic aglomerație pe aici. Mă gândisem să mut acele baterii. Jean forțosul, dacă vi se pare o forțosul, dar nu putea să o ridice pe Jack, în starea lui actuală cum e acum, deși nu e complet și nu are toate alea, nu putea să o ridice. Salutare și bine v-am găsit la un nou episod cu Space Engineers. Haideți să vedem ce reușim să facem în episodul de astăzi. Bă, oameni, probleme, tata, probleme destul de măricele. După cum vedeți, nava asta din fața noastră este Jack. Așa a ajuns Jack, săracul. Bine, e un pic reparat, de că m-am apucat să-l repar. Dar e grel. E grele viața. Bun, ăsta e Jack. A reușit să-l mai repar piși pe colea cât de cât. Ce s-a întâmplat cu Jack? A rămas fără energie, a căzut și a făcut bau. Dar prieten și o navă. Pentru că această navă a fost făcută ca să-l reconstruiască pe Jack și, mă rog, să-i adune bucățile care i-au fost împrăștiate cam peste tot, o să vă arăt imediat. Da, pe aici au fost bucăți, pe aici, mare parte Jack când a căzut, a sărit în mai multe direcții. Aici a fost dus de acea navă, nava noastră aia mare, dar este aici. Am lipit de el și l-am adus mai încet, pentru că el era cam pe aici mondial de rămas. A lovit acolo, sincer nu mai știu exact cum a căzut, pentru că s-a împrăștiat, efectiv. Au bușit cargo containere și am făcut eu niște mini-reactoare, ca eu că sunt șmecher și că îmi permit. Dar, aparent, mini-reactoarele alea n-au făcut decât să facă bau mai rău. Și a avut și alea cu hidrogen, a făcut și alea bau. Pe scurt, nasol. Știți că mai sunt multe iteme pe aici pe jos și trebuie că să mai fac eu niște colectore pe nava aia mică. Am avut câteva și am mai strâns din ele, dar tot a mai rămas. Îl punem aici. Păi nu la mine mă pun ele mari, mă. Așa. Bun. Și ăsta este Jean. Așa l-am numit, nava Jean. A fost făcut cu ajutorul lui Jack, pentru că eu cu Jack am strâns resurse înainte de a face el bau aici. El aici a făcut bau mai mult în cauza mea, pentru că nu am fost atent la baterii. Când te urci în navă și vedeți că apar acolo 11 zile la baterii, pentru că acum stau pe loc și chestii de astea. Dar am un motor care e pornit, stați așa. La atmosferic, off. Așa. Ca să știm când. Dar problema a fost în felul următor. Bateriile care nu sunt complete apar acolo ca niște energie în plus. Plus că chiar dacă mai îți apare ție acolo, bă, ai 6.000 de energie sau 10.000 de energie sau... Da, ai energie, dar energie pe navă oarecum, nu știu. Mie mi s-au oprit niște motoare. Eu mai aveam energie vreo 20 de minute, deci 20 de minute așa. Și au început să mi se oprească niște motoare fără nicio chestie. Nu erau distruse, nu nimic, chiar Jack a început să o ia în jos. Jack când a venit aici, era gol. Deci el când s-a prăbușit, în mare parte era gol. Mai avea niște iteme în el și puțină gheață. Pentru că aveam făcute și în el motoare de-astea cu hidrogen și niște de-astea de stocare. Să mai producă ceva energie. Dar mare parte n-avea încărcătură. Plus că schimbasem și acele mari cargo containere cu niște containere mai micuțe. Dar aparent a fost suficient și
Da, nu știu ce s-a întâmplat cu energia, nu știu ce s-a întâmplat cu nebunerile, chestia e că el a căzut și a făcut bau. Cine trebuie nou acum? Doamne, nici mă împinge ușa. Așa. Bă, Jean, așa mare parte, cred că l-ați cam văzut. E echipa cu de toate. Are 2 motoare, are și de-astea de produc oxigen. Mai e aici un small cargo din ăsta, ca depozitele astea și am acces mai rapid. Are 3 large cargo pe el, deși nu pot să le pot duce pe toate, n-am cum. Asta de medical room, are și pe partea cealaltă un beacon. Am pus beacon, că antena era destul de măricică, nici vă pun un beacon, că detectează și cu beacon. Am atâta. El ce știe el să facă, are 3 weldere pentru a suda lucrurile înapoi și a le construi, 3 colectore pentru a mai colecta din ce a mai rămas din jack pe aici, dar e mai greu și de a colecta din cargo-uri și din chestiile astea. Acolo mă ajută, pentru că după jos e cam greu. Și 3 weldere pentru a mai tăia din ele. Oricum am colectat în mare parte piesele lui Jack. Mai sunt câteva, dar mare parte le-a colectat. Bun, aici avem așa. Am făcut aceste 2 motoare înapoi. Știți voi că v-am spus că unul a fost distrus pentru că am dat cu el un pic când am parcat în baza cu mult timp. Iar ăsta n-a fost construit din cauza că îmi ținea acolo la panourile solare. Dar le-am făcut acum. Și i-am mai făcut 3 picioare. Avem un picior aici, un picior aici și un picior aici. Un suport ăsta așa mai să fie mai diferit un picuț. Aici nu știu ce să fac, cred că o să mut motorul un pic mai în față și probabil o să mai creez un pic de spațiu navă, nu știu, că a ieșit 2 de-astea aici așa. Ca să-mi vină frumos și alea de la picior. Și i-am mai pus și o ușă. Dar cred că trebuie să-i pun cumva o scară. Mă gândesc la o scară ceva să vină de aici, jos, cumva. N-ar fi greu să o fac și așa aș putea să mă urc în navă chiar dacă nu mai am hidrogen, pentru că în momentul în care eu nu mai am hidrogen, o să fie dificil să mă urc în apă. Că nici la jar n-am făcut nimic și la fel o să fie și dificil. Am terminat reactorul. Dar vedeți că deja s-a mai consumat din ele, plus că am mai pus eu și la Jack. Asta oricum cred că e a doua tură de uraniu. Am jucat nu extraordinar de mult, dar am jucat destul de mult offline, pentru că jar a fost făcut în totalitate pe offline. În momentul în care am văzut că s-a distrus Jack, am zis, băi, tată, n-am cum să stau să... Am zis că vi-l arăt, dar nu l-am reparat complet. Nu l-am reparat complet. Am zis să vi-l las să vedeți și voi. N-am mai strâns din piesele astea, că mi-era prima dată că dispar, da? Acum am văzut că nu dispar, că știam că nu dispar. Și nici astea nu dispar, bucățile rupte. Nu știu, eu chiar am avut impresia că dispar și de-aia le-am strâns. Și am mai reparat puțin din el, pentru că totul era aproape distrus complet. Astea erau foarte strâmbe, iar motoarele, majoritatea nu prea mai aveau viață în ele. Bateriile la fel, am mai reparat din ele. Aproape tot ce e aici, cred că e reparat, cred. Bine, asta l-am făcut cu Jean după. Și zic, băi, trebuie să construiesc o navă care să fie mare, să aibă capacitate mare și să pot să construiesc pe Jack înapoi. Hai să luăm nava mică. Avem și constructorul mic pe aici. Pentru că îi făcusem puține modificări să poată colecta avea niște colectări legate de el și câteva motoare puse în plus. Și acum vedeți că mai sunt 4 motoare mai sunt în plus. Pentru a colecta astea din Jack. Jack a avut un large container. Nu, n-a avut large container, a avut containere. Și știți voi că aveam rafinării și nebuniri din astea pe el. Chestia e că să mai făcuseră și ceva iteme. Am mai lovit pe Jack un pic la un motor, am mai făcut niște motoare, am lovit pe Jack nu știu un pic și l-am lovit și itemele au rămas înăuntru. În momentul în care el s-a distrus cargo containerul, itemele aia cam zburat în el. Mare parte. Și trebuia să le mai strâng după jos. Plus scrap metal și de-astea și le-am strâns de pe jos cu una de-asta micuță. L-am pus pe constructor, am prelungit un pic și am pus vreo 3 sau 4 colectori. Dar pentru asta trebuia să-i pun și mai multe motoare și mi pusesem vreo 4 și motoare, nu mai știu câte pusesem. Cred că mai avea unul pe fund. Dar l-am readus cât de cât la
mărimea lui inițială, cum era el făcut inițial. Bun, voi ați venit aici ca să vă arăt unde am săpat eu cu Jack. Aici, urma lui Jack. Bine, urmele lui Jack am fost de mai multe ori. Aici a săpat Jack, tată. Fix aici. De aceea am avut eu destule resurse ca să-l fac pe Jean. Chiar mă întreb dacă s-a întâmplat acum cu Jack la început. Înainte să reușesc eu să strâng resurse. Cred că ar fi fost mult mai dificil să mai revin oarecum din ele, pentru că trebuie să vă gândiți că am investit mult în Jack, eu și Dani, că am fost amândoi, că l-am construit și acum se ducea totul, efectiv, nu mai rămânea nimic din el, practic. Păi, și să te bagă înăuntru. Da, te bagă înăuntru. Le arăt oamenilor cum e până înăuntru. Și baza a fost închisă complet. Urmează să pun niște arme pe sus. Bă, și ce cred că n-am făcut eu? Eu nu știu, ușile le-am pus ultimele și nu cred că le-am legat. Avem gate? Da, uite. Ușile au fost puse ultimele, le lăsasem așa libere. No, ușile sunt destul de greu de făcut. Și nu le pusesem. De aceea de aceea nu erau băgate în ăsta. Am zis că le las la sfârșit ca să nu stau mereu să închis, să deschid ușa. Că eu am mai ieșit cu nava și am mai băgat aici înăuntru. Așa, ușurel, e mai greu înăuntru. Am un pic aglomerație pe aici. Mă gândisem să mut acele baterii. Pentru că am făcut bateriile alea, am avut nevoie. Acum nu mai am nevoie așa de mult de acele baterii. Sau, mă rog, dacă aș fi după mine, le-aș băga cumva în pământ. Nu știu, să fie cât mai... Nu mai mi-a ocupat spațiu. Nu ocupă prea mult spațiu aici. Așa, hai să închidem. Să nu vină vreun cațelul. Aici, pe bază, nu sunt prea multe lucruri așa noi. Practic am pus un acoperiș și ceva geamuri ca să vedem și noi afară. Știu că era și geam mare, dar mie mi-a plăcut să le pun așa. Ca să se vadă așa mai bucățele, nu știu cumva, mi-a plăcut mai mult așa. Rest mic, wow sau nou sau foarte nou sau mai știu eu prin bază, pe cât am acoperit-o, bateriile astea nu le aveam mai mult ca sigur pentru că astea le-am făcut eu. Tipa asta gigantică de baterii de aici. Din cauza că am avut nave de încărcat și mai ales gândiți-vă că Jean, nu mai zic de ce, că și el a fost încărcat de atâtea ori, dar Jean trebuia încărcat de fiecare dată și mai ales prima dată. Chestia practic acolo, bine, nu de la Jean, dar problema cu energia a fost în prim plan și problema cu Jack, săracul. Pentru că m-am grăbit, am zis, băi, ai că are suficientă energie, mă duc, mă duc acolo că scrie 20 de minute, dar m-am spus cu bateriile incomplete sau ceva, nu știu, am nicio idee de ce s-a oprit, pentru că nici n-am cum să mai fac, cum să fac eu o reconstituire când el a căzut jos și a făcut bau. Deci nu mai am la ce să mă uit, să văd, bă, avea baterie până la urmă sau nu avea. S-a oprit motorul pentru că avea vreo defecțiune sau nu avea. S-a oprit câteva motoare și el a început să cadă în jos. Efectiv, n-aveam cum să-l țin, n-aveam ce să-i fac, a căzut în jos și a început să facă bau. Nu știu care a fost chestia, a fi fost că, am spus, i-am făcut două de alea de uraniu micuțe, reactoare din alea mici, și rămas fără uraniu și nava a văzut că nu mai are uraniu și s-a căzut jos, deși mai avea energie. Habar n-am, nu știu, nu mi-am dat seama nici până acum de ce a căzut jos, efectiv a căzut și mie mi-a părea că mai aveam vreo 20 de minute ceva de genul energie. 20-30, nu mai știu exact cât era, dar știu că era, în orice caz, peste 20 sigur era. Poate chiar mai mult. Acolo a început nebuneala. Bun, hai să vă arăt și ce resurse am reușit să strâng cu el bine. O parte din resurse. Astea le-am mai luat de prin Jack. Foarte multe de prin rămășițele lui Jack. Vedeți că avem aici 40.000 de plate-uri. Adică mie nu vine nici acum să cred câte plate-uri am băgat în Jack și câte am mai făcut și câte
Bine, vreo 10 mi se pare că le-am făcut eu, dacă nu mai bine, la conceperea lui Jean. Parcă să zic. În orice caz, s-au strâns play-uri o grămadă, are resursele făcute așa și adunate, dar fier, avem 360 de tone de fier. Cantitatea a fost mult mai mare, la toate a fost mult mai mare decât acum, pentru că l-am făcut și pe Jean din resursele astea. Eu n-am mai fost la resurse de când l-am avut pe Jack, pe scurt. De când am făcut pe Jack să poate să susțină vreo 2-300 de tone, luam cu el, nu luam extraordinar de mult, ori 2 ori 300 de tone. Eu n-am mai făcut, n-am mai făcut la curent de resurse, pentru că nu mai aveam nevoie. Am avut că mare parte cam ce îmi trebuia, cred că am mai luat ceva cobalt și nichel așa, pentru că în momentul în care am luat fier, am luat și nichel cu Jack, că e nichelul fix în zona aia cu fierul. Dar cobalt și sigur că am mai fost și am mai luat pentru metal griduri. Are și Jean destul de multe motoare, adică și pe Jack au rămas o parte, a dispărut astea din față. Mai era aici un rând în față, care a rămas propus, uite, vedeți? L-a avut pe astea aici, le avea pe astea aici. Aici să oprească încă un rând și mai era un rând să oprească. Ei mai erau și pe aici, pe lateral puse așa. Sub astea, sub ăsta, aici undeva. Ca să-l susțină, mai a fost mai multe puse pe susținere și au început să se oprească și a căzut și a făcut bani. Mă rog, nu mai continui povestea la 10 ori, că asta a fost cu Jack. Nava asta a fost adusă aici ca să-l dau mai hacana pe Jack. Uite, mai e scrap și pe aici. Trebuie să-l mut pe Jack, că era într-un crater din ăsta. Și deși îl vedeți voi așa pe al meu Jean forțosul, dacă vi se pare o forțosul, dar nu putea să-l ridice pe Jack așa, în starea lui actuală cum e acum, deși nu e complet și nu are toate alea, nu putea să-l ridice. Dar nava aia l-a ridicat fără probleme. Bine, trasele cu hidrogen cred că sunt și cele mai puternice. Bun, păi eu trebuia să mă apuc să repar pe Jack, iar pe voi o să vă las aici o să încheiem cu episodul. O să fie o treabă plictisitoare care durează mult, pentru că sunt multe lucruri de pus și de asamblat. O să meargă mult mai rapid pentru că am nava asta mare, asta, clar. Adică, fără îndoială, dacă aș fi avut un Jean când îl construiam pe Jean, era super. M-am folosit și de constructor. M-a ajutat mult și constructorul nostru inițial la micuțul. Nu poți să compari constructorul ăla mic cu Jean, la tată. Păi Jean e de monstruozitatea, ăsta imediat fac treabă cu el. Mai zic. În orice caz, rămânem aici cu episodul. Eu sper că v-a plăcut. Dați și voi acolo o părere în comentarii despre Jean, dacă vă place, dacă mai trebuie să-i adaug ceva, dacă... Nu știu, ce ziceți voi? Iar noi o să ne auzim pe data viitoare, cel mai probabil cu Jack terminat și dacă reușim să strângem suficiente resurse, o să ne vedem în spațiu. Mă rog, nu o să ne vedem în spațiu, o să plecăm în spațiu. Vreau să plecăm în spațiu să căutăm noi uranium pe diferiți meteoriți și asteroizi. Vedem ce dăm pe acolo. Ce găsim. Ce găsim, pentru că uranium nu se găsește decât în spațiu. Nu îl găsim pe planete. Până data viitoare, dacă v-a plăcut episodul, știți ce aveți de făcut, apăsați butonul de like, abonați-vă la canal, apăsați și pe clopoțel pentru a fi notificați în momentul în care o să postez un nou episod. În descriere găsiți și linkul către grupul de Discord. Iar noi o să ne auzim pe data viitoare. Pa, pa!